noi avem mulți și astăzi sunt o parte printre noi, au înnobilat această limbă, dăruindu-ne opere care nu doar că încântă cititorul, dar și mărturisesc rezistența și frumusețea spiritului nostru. Fiecare vers, fiecare poveste scrisă în limba română este o dovadă că trăim, simțim și gândim românește oriunde ne-am aflat. Sunt de o perioadă de timp aici, în Serbia, și am constatat că acționați pe ADO, direcții fundamentale de acțiune, promovare editorială, activitate media, manifestări culturale și manifestări sportive. Pentru primele trei, cred că nu este cazul să exemplific care este motivația. În ceea ce privește manifestările sportive, chiar dacă acestea, în primă instanță, în fine, nu arată în mod evident componenta lingvistică, ea există fiindcă constituie un cadru de socializare, de relaționare pentru membrii comunității românești, indiferent că aceștia sunt protagoniști în manifestările sportive sau sunt participanți la acestea.